într-adevăr. Deci teoretic e pășune. Statul plătește subvenții pentru pășune. Și aici urmează să spargă gardul în caz că... În caz că dacă vine, îți dai seama că nu mai vine, tot nu pot să treacă pe altă O parte. grămadă de lemne n-are pe unde. Vine și rupe gardul. Nici într-un caz drumul nu era pe aici. E algea râului, uitați aici. Prima răscolit. Ia asta, dă-ne că se învează șapca roșie. De la PSD-ul. Se mă întorc. Cred că vrea să fac și o coadă. Uite, colegul. 10 cm. O ieși până acum, nu locă. Ha? Mă lasă până după ce vine la noi. 10 centimetri. 10, băi. Vedem dacă după e transport. Ia uitați, mai. Eu la toamnă vreau să viu să pun grâu. Că am subvenții, spune-le, că am subvenții după locul ăsta. Nu, eu am subvenții după locul ăsta, da? Vedeți? Eu vreau să pun aici grâu de toamnă. Fă agricultură. Eu ăsta mic e pășune, nu, poate pășuna aia. Și o aia mare de acolo arăt pe... Poate pășuna aici animalul? Cum să vină oaia să... Aici poate mânca oaia. Poate mânca oaia aici, Anită. Uitați. O pășune.